național, cât și la nivel european și chiar mondial. Noi am început la clasa a 7-a, al doilea război mondial și nu l-am terminat, mai avem o oră. Da? Ce reprezintă? A 7-a. Celui de-al doilea, adică înfrângerea Germaniei, da? Naziste, da? Și în cele din urmă, tot la nivel european, ziua de 9 mai este declarată ca fiind ziua Europei. E pentru că o să ne aflăm mai tare pe ziua Europei, pentru că toți suntem într-o perioadă mileniul 3, o perioadă în care toate țările simt cu ceea ce înseamnă Uniunea Europeană, dar asta nu înseamnă că dacă facem parte din Uniunea Europeană ne pierdem valorile și tradițiile culturale, adică identitatea noastră națională. Și nu mai trebuie să amintim de celelalte date importante care au avut loc, sau evenimente importante care au avut loc la 9 mai. Sau de-a lungul istoriei, da? Și pentru în câteva cuvinte, amintim cum a apărut Uniunea Europeană, care sunt simbolurile Uniunii Europene. Asta ne interesează în primul rând. Ca să înțelegeți și voi minte, că vă întreabă cineva pe stradă, mai explic Uniunea asta europeană. În câteva cuvintele, da? Cum s-a format? De 9 mai. Ziua de 9 mai este o dată cu de ce fac fotografii?